Și a venit la noi, deși astăzi e ziua lui de naștere și împlinește 40 de ani. Dorin Scobioală, la mulți ani! La mulți ani! Vă mulțumesc foarte mult! Este ziua de 5 aprilie, ziua în care, în urmă cu 6 ani, se întâmplau alegerile parlamentare în Republica Moldova. Niște alegeri în care ne-am pus foarte multe speranțe. Și este o zi bună pentru a face un bilanț la ceea ce am obținut în urma acelor alegeri și la ceea ce avem astăzi, la 6 ani de la acele alegeri. Ne-am dorit libertate de expresie. Ceea ce avem astăzi, și vă recunosc, mă doare să recunosc și să vă spun asta, la capitolul libertate de expresie stăm mai rău decât pe vremea guvernării lui Voronin. Și pot să vă dau câteva exemple. Pe vremea premierului Parlev sau a premierei greceană, noi, jurnaliștii, aveam acces nelimitat în sala de ședințe a guvernului pe perioada ședințelor. La un an, doi după instaurarea noii guvernări, ni s-a luat acest drept. După ce s-a mutat Parlamentul în clădire renovată, știți că am rămas în afara sălii de ședințe plenare a Parlamentului, lucru pe care nu ne puteam imagina nici în visele de groază pe vremea aceleași Eugenia Ostapciuc. Pe vremea guvernării comuniste, jurnaliștii au avut acces la arhivele instituțiilor de învățământ și au publicat acea foaie matriculă a premierei Zinaida Greceanei, plină de note de 3, dar cel puțin nimeni nu i-a negat autenticitatea, obținerea acelei diplome, chiar dacă cu note de 3. Am ajuns în ziua în care premierul de 2 luni de zile nu poate să spună 2 cuvinte, denumirea sau localitatea în care și-a obținut diploma de studii medii și nici măcar, nu mai vorbesc de jurnaliști, nici măcar ministrul învățământului, ministrul educației, Maia Sandu, nu are acces la arhive pentru a ne spune dacă acest premier Gaburici are sau nu are studii medii în baza cărora s-ar fi înscris la facultate.